Cuvântul 36. Nu se cuvine a pofti și a căuta, fără neapărată trebuință, să se facă semne vădite prin mâinile noastre. În orice vreme Domnul se află aproape spre ajutorul sfinților săi, dar El nu își arată puterea sa oricând, în chip vădit, în vreo faptă oarecare și în vreun semn simțit, ca să nu ne înnebunească ajutorul dat și să ne pregătească vreo vătămare. Și aceasta o face purtând grijă de sfinții săi, voind adică să le arate că nici o clipă nu sunt lipsiți de grijă ascunsă a lui, dar îi lasă în tot lucrul să lupte după puterea lor și să se ostenească în rugăciune. Însă în lucru care îi biruiește pe ei, pentru greutatea lui și pentru că au slăbit și au fost părăsiți de el și pentru că firea lor nu e pe măsura lui, lucrează el însuși după mărimea puterii sale, spre folosul lor și îi ajută precum el însuși știe. Și îi întărește după putință, până ce iau puterea împotriva necazului lor, căci îi ajută prin cunoștința dăruită lor să desfacă multa împletirea necazului și îi trezește prin înțelegerea lui la preamărirea lui, care le e de folos în amândouă felurile. Iar de e nevoie să fie arătată fapta și lucrul, o face aceasta neapărat. Dar felurile lui de lucrare sunt prea înțelepte și le săvârșește când au nevoie și sunt strântorați și nu oricum ar fi. Cel ce arată îndrăzneală într-un astfel de lucru și cere lui Dumnezeu și dorește să se facă minuni și puteri prin mâinile lui, este ispitit de dracul ce râde de el în cugetarea lui, care se laudă ca unul ce a slăbit în conștiința lui. Noi trebuie să cerem în necaz ajutorul lui Dumnezeu. Dar a ispiti pe Dumnezeu fără neapărată trebuință e primejdios. Și nu e drept cu adevărat cel ce dorește aceasta. Multor sfinți le-a împlinit Dumnezeu ceva din bunăvoința lui, dar cel ce cere și dorește aceasta cu voia sa, fără să fie nevoie, cade din paza de sine și alunecă din cunoștința adevărului. Căci dacă cel ce cere e ascultat în ceea ce cere, așa cum îndrăznește el față de Dumnezeu, își găsește în el loc cel viclean și îl strămută la mai mari păcate decât acesta. Dar drepții adevărați, nu numai că nu poftesc acestea, ci și când li se dau, le resping. Și nu numai în ochii oamenilor nu le voiesc acestea, ci în chip ascuns în ei înșiși. Căci iată că un oarecare dintre sfinții părinți a primit prin curăția lui, prin har, darul sau harisma să cunoască dinainte pe cei ce vor veni la el și a cerului lui Dumnezeu rugându-se și la alți sfinți, rugați spre aceasta de bătrân, să se ia de la el darul acesta. Iar dacă unii dintre ei au primit darul sau harisme, le-au primit de nevoie sau pentru simplitatea lor. Pe ceilalți semnul dumnezeiesc nu i-a mișcat, ci l-au văzut ca pe o întâmplare. Fericitul acela Sfântul Amon, când a plecat ca să facă închinăciune marului Sfânt Antonie și a rătăcit calea, ce a zis către Dumnezeu? Și ce a făcut Dumnezeu? Amintește-ți și de Ava Macarie și de ceilalți. Drepții adevărați socotesc pururea în ei că nu sunt vrănici de Dumnezeu. Și în aceasta sunt dovediți că sunt adevărați, că se socotesc pe ei păcătoși și nevrănici de grija lui. Și o mărturisesc aceasta în chip ascuns și arătat, și sunt înțelepțiți spre aceasta de Duhul Sfânt, ca să nu fie părăsiți de grija ce li se cuvine și de pornirea de a lucra cât încă sunt în viața aceasta, căci vremea odihnei le e rânduită în veacul viitor. Cei ce au pe Domnul locuind în ei nu poftesc să fie în odihnă și să fie izbăviți de necazuri, deși li s-a dat pentru câte o vreme în chip tainic și câte o mângâiere în cele trupești. Nu este virtutea aceea care atunci când este dobândită, lasă pe om să părăsească grija și osteneala ei. Iar sălășluirea Duhului în om se vede în aceea că el se silește pururea să se supună. Nota 200. Chiar în silința și în efortul omului spre cele bune, e un semn că Dumnezeu îl îndeamnă și îi dă puterea la aceasta. Așa se menține totdeauna colaborarea între har și libertatea omului. Deși ar putea face un lucru și în tihnă, că aceasta este voia Domnului în cei ce locuiește, ca să nu se obișnuiască cu trândăvia. Nici nu îndeamnă să caute odihna, ci mai degrabă lucrarea
și să se predea pe ei unor necazuri prisositoare. Și în încercări îi întărește pe ei și îi face să se apropie de înțelepciune. Aceasta e voia Duhului ca să fie ai Lui într-o stăneli. În cei ce viețuiesc în tihnă nu e Duhul lui Dumnezeu, ci voia diavolului, cum a spus oarecare dintre cei ce iubeau pe Dumnezeu. M-am jurat să mor în fiecare zi. În aceasta se deosebesc fiii lui Dumnezeu de ceilalți, ca ei să viețuiască necazuri, iar lumea să lucească în desfătări și în odihnă. Nota 201. Luxul e de la lumină. E și el o lumină, dar a lumii exterioară, nu a lui Dumnezeu, nu pornită din interior. Căci n-a binevoit Dumnezeu să se odihnească cei iubiți ai Lui, cât sunt încă în trup, și a voit mai degrabă ca ei, cât sunt în lume, să fie necaz, în povară, în osteneri, în lipsuri, în golătate și singurătate, în nevoi, în boli, în stare disprețuită, loviți, în zdrobirea inimii, în istovirea trupului, în înstrăinarea de rudeni, în cuget întristat, cu o vedere deosebită de toată zidirea, într-o petrecere neasemenea cu a oamenilor, într-o așezare călugărească și liniștită, nearătată vederii oamenilor, depărtată de ea și de tot lucrul de aici care veselește. Ei plâng și lumea râde, ei sunt triști și lumea se veselește, ei postesc și lumea se desfată. Ei trudesc ziua și noaptea, se îndeamnă la nevoințe, înstrâmtorare și osteneli. Unii dintre ei necazuri de bunăvoie, alții chinuiți de patimile lor și iarăși alții prigoniți de oameni, iar alții în primejdiile patimilor, ale dracilor și ale altora. Unii dintre ei au fost prigoniți, alții uciși, alții au umblat în piei de oaie și în alte asemenea. Și întru ei s-a împlinit cuvântul Domnului care zice: în lume necazuri veți avea, dar întru mine vă veți bucura. Ioan 16:43. Știe Domnul că nu e cu putință ca fiind în odihna trupului să petrecem întru dragostea Lui și de aceea i-a împiedicat să fie în odihnă și în plăcerea ei. Iar Hristos Mântuitorul nostru, a cărui dragoste e mai mare decât morțile cele trupești, să ne arate tăria dragostei Lui.